Salutare, dragilor! În primul rând vreau să vă mulțumesc că ne urmăriți din ce în ce mai mult. De asemenea, numărul de abonați este într-o continuă creștere. Pentru dumneavoastră realizez acest podcast împreună cu prietenii noștri de la Betano și în acest episod cu un om care a scris istorie. Atât ca antrenor, dar mai ales ca jucător. Un alt nume la tare de tot, ce nu mai are nevoie de nicio prezentare. Victor Pițurcă. Bună ziua și vă mulțumesc că ați venit la tare de tot. Bună ziua, te salut. Înseamnă mult pentru mine și pentru cei care ne urmăresc acum. Întrebarea de start. Ce mai face Victor Pițurcă? Da, încerc să supraviețuiesc. Cum a sunat asta? Cum de fapt toată lumea cred că face acest lucru. Da. Normal, în momentul de față sunt un privitor al fotbalului și eram și am fost activ atâția ani. Nu este simplu, nu e ușor, însă sunt și lucruri bune, sunt și lucruri pozitive în sensul ăsta, fiindcă nu sunt calm, sunt normal. Gândești în fotbal și la nivelul unde am lucrat eu, e foarte dificil, foarte greu. Stresul e atât de mare, ce să spun, e îngrozitor la un moment dat, fiindcă, sigur, în orice domeniu lucrezi, dar mai ales în fotbal, se cer rezultate. Nu? În momentul când nu merge treaba bine, toată lumea e supărată, ești în mijlocul atenției, sigur că... Antrenorul e primul care dă socoteală și dă socoteală, dar bă, acum vorbeam așa din punct de vedere al sănătății, al stării de fapt, al corpului. E dificil, e foarte greu. Dar nu vă lipsește fotbalul? Implicat direct, așa ca spectator și telespectator? Da. Nu, îmi lipsește. Da. Fac ce am făcut toată viața, adică nu scap niciun joc, numai dacă știu eu sunt ocupat în momentul respectiv, dar în rest toate meciurile care se difuzează la pe micul ecran, le privesc, fiindcă pur și simplu îmi place. Sunt convins că poate mai mult de 50% din jucătorii noștri astăzi, acei jucători tineri, nu privesc la meciuri. Adică în afară de jocul propriu-zis pe care îl practică ei mai bine sau mai puțin bine, își văd de altele. Asta înseamnă ceva. Adică ce înseamnă că nu ești pasionat atât cât ar trebui să fii de fotbal. Iar fotbalul și ca antrenor și ca jucător cere în primul rând muncă și pasiune. N-ai aceste două ingrediente, e destul de dificil. Știți ce vreau să vă întreb? Bine, sunt foarte multe lucruri pe care vreau să le discutăm. Cum ați reușit într-o lume schimbătoare, da? În ultimii ani și, din păcate, în rău, să vă păstrați niște principii? Să fiți selectiv cu oamenii, cu ofertele, când toată lumea de voie, de nevoie, acceptă să fie în circuit, să mai câștige ceva? A fost dificil. Nu? Dificil și sigur că da. Mă gândesc la tinerii antrenori care vedem că nu își desfășoară activitatea așa cum ar trebui. Eu deja de când am început să antrenez pentru prima dată și am venit la un nivel înalt, în primul moment, am venit la Steaua cu Emery Chenei, care era director tehnic, și cu doi antrenori principali, eu și Tudorel Stoica. A fost destul de dificil, fiindcă Naomi nu venea tot timpul la antrenamente. Mă ocupam eu și Tudorel și nu este simplu, nu este ușor ca la o vârstă fragedă să vii să antrenezi o echipă ca Steaua. Dar probabil am avut acel eu. Și mi-a plăcut mult meseria și eu chiar când eram jucător vorbeam chestii tactice și cu antrenorii și mai ales cu Valentin. Deci am fost talentat, să mă refer așa, și am reușit.
Dar a fost destul de dificil, fiindcă aveam în spate, de exemplu, pe un mare președinte, cred că cel mai mare, Alexandrescu. Alexandrescu. Da, n-a fost simplu, n-a fost ușor. Eu deja aveam experiență jucând în Franța un an de zile înainte să revin la Steaua. Învățasem anumite lucruri acolo și vreau să le implementez aici la Steaua. Era greu, mă loveam de refuzul lui Neon. Am antrenat după turul de campionat. Am rămas eu antrenor principal, singur, n-am mai fost Neemi, nici Tudorel nu a mai rămas. Am reușit să câștig Cupa României cu Steaua și am fost demis. Am fost demis de Neion și eu știu de ce am fost demis, dar nu vreau să mai dezgrop morții. Deși s-a prescris acum, ați fi putut spune. S-a prescris, dar unul din motive era că de ce dau apă între exerciții la jucători. În pauzele, da. Fiindcă atunci era o vorbă la noi. Ce faci? Bei apă, te arde? Adică da. Cumva ai băut aseară și acum te arde, bei apă? Ori, și ce făceam în sensul ăsta? Nu exista apă plată atunci. Eu ca jucător am băut numai apă minerală. Dacă vreau să beau apă plată, beam de la cuvetă. Cum se spune acum, gazoasă. Da. Dar nu, eu trimiteam la Forban, unde aveam noi, unde ne desfășuram activitatea de pregătire și veneau cu apă de acolo. Asta a fost o mare problemă cu Neion, că ce se întâmplă? Ce e asta? El n-a mai văzut așa ceva. Eu încercam să-i explic cum mi-au explicat și mie francezii la rândul meu. Mergeam cu Tudorel, am fost cu Tudorel în aceeași echipă, Lens, din Franța, și francezii umblau cu sticla de apă după ei. Și întrebam, băi, ce se întâmplă? Păi nu știți că cea mai bună e apa. Toate rezidurile, oboseala, o eliminăm prin apă. Bei apă, mergi la toaletă, elimin toate. Și, sigur, văzând lucrul ăsta, am început și noi și ne-am dat seama că, într-adevăr, era un lucru foarte, foarte benefic. Nu numai ca și sănătate, fiindcă, uite, am ajuns acum de toată ziua pe la televizor se spune beți 2 litri de apă. Neion nu a înțeles lucrul ăsta și l-am înțeles la un moment dat și ăsta a fost motivul pentru care am fost demis. Dar de fapt altele erau motivele. E bine, am reușit cu un președinte dificil care nu spun că a încercat vreodată să se impună, să-mi spună, să introduc un jucător sau altul. Nu s-a întâmplat niciodată așa ceva cu Neion, dar au fost alte lucruri de alte natură pe care nu le-am agreat și n-am fost de acord cu el și ăsta a fost motivul pentru care am fost demis. Deci, revenind la întrebarea ta, era simplu. Eram maleabil. Rămâneam la Steaua în continuare, exact. Da. Deci am fost din momentul ăla, de când am început această meserie și am încercat să-mi impun reguli normale, profesioniste, nu ceva deosebit și am reușit până la urmă. Dacă ați pornit discuția cu această carieră de antrenor, aș veni mai spre zilele noastre, spre prezent. Dacă erați maleabil, rămâneați și la FRF? Nu. Nu, fiindcă la FRF am plecat eu. Nu. Deci când am plecat de la cărma echipei naționale... Vorbim de ultima experiență. De ultima experiență, da. Am plecat eu, mi-am dorit eu să plec. Așa s-a întâmplat. Deci, n-a avut președintele Burleanu, absolut, din contră, ei au vrut să rămân în continuare. Bine, n-au insistat, fiindcă dacă insistau, probabil rămâneam. Dar nu, am avut toate condițiile, cu toate că el când a venit, știți foarte bine ce o să mă schimbe și așa mai departe. Ceea ce sigur că m-a deranjat, dar am avut o discuție la început cu el, am rezolvat lucrurile și cu asta. Da, vreau să lămurim. Da. Putem lămuri o speculație? Da, bineînțeles. Când a fost ales președinte, era meciul cu Argentina. Exact. Un amical. Da. Și se spune, legenda, spune că a venit în vestiar să îi încurajeze pe jucători, să îi motiveze
Și dumneavoastră cumva i-ați bătut obrazul sau i-ați spus să plece, că v-a denigrat în presă înainte să câștige alegerile? Nu? Nu s-a întâmplat episodul ăsta, nu. Nici n-a venit, n-a intrat în vestiar la jucători după meci, după joc. A venit la noi în vestiar, la staful tehnic și atunci l-am cunoscut. A mai venit cu un domn, atunci l-am cunoscut prima dată. Era un puști Răzvan Burleanu atunci. Imaginează că avea și el emoții, dar m-a asigurat că nu este adevărat ce s-a scris. Dar nu i-ați bătut obrazul pentru ce a declarat, că l-aduce pe Reghe, că așa era proiectul, exact. Să vină cu Reghe selecționer. Așa, n-a spus el lucrul ăsta. Într-adevăr, așa se... Se vehicula, dar era foarte greu să fiu demis atunci, unilateral, fiindcă, în primul rând, costa, din punct de vedere financiar, foarte mult federația și probabil și ăla a fost unul din motive pentru care nu am fost schimbat. Probabil, dacă nu ar fi fost această chestiune financiară, el se ținea de promisiune de ceea ce declarase înainte de a fi ales. Dar, probabil, văzând contractele, și-a revizuit repede atitudinea și, pe urmă, sigur că a avut un rol extrem de important meciul cu Argentina. Uh-huh. Echipa României a prestat un joc de foarte mare calitate. Dacă știi, mai ții minte, ni s-a anulat un gol perfect valabil. Dușierul a ridicat un... Mi-aduc aminte. Da, asta a fost gol perfect valabil. Și probabil, văzând de la atmosfera, stadionul arhiplin, cum a jucat echipa României, și a dat seama, băi, dai puțin. Că nu e chiar ușor. Nu e chiar așa simplu. Dar credeți că de-aia nu se înghesuie cluburile sau președinții sau finanțatorii să-l angajeze pe Victor Pițurcă? Că nu atât din cauza salariului poți negocia, ci pentru că dacă îl dai afară trebuie să bagi mâna adânc în buzunar? Te referi la președinții din România? Și nu numai, dar în principal la ei. Nu. De ce? Am avut oferte și din țară, nu. Au fost oferte. Clauzele alea, dacă mă dai afară, dar, pentru că la noi se poartă, plătesc scump. Păi dacă n-ai o astfel de clauză, nu mai poți să-ți desfășori activitatea așa cum trebuie. Nu mai conduci tu activitatea fotbalistică. Deci n-ai niște clauze și eu tot timpul vorbesc cu antrenorii tineri, cu băieții mai ales care i-am avut pe la echipa națională și au devenit antrenori, să fie foarte atenți cum își fac contractul. Dacă vor să-și desfășoare activitatea normală, dacă vor să conducă ei echipa respectivă și nu cel care conduce clubul. E foarte important, însă vă imaginați că nu acceptă președinții sau patronii astfel de clauze, încă lor le convine ca dacă după câteva etape nu sunt lucrurile în ordine, să schimbe antrenorul. Și atunci antrenorul e la mâna lor. Nu? Și ce să facă și acești tineri? Uite, hai să-l luăm pe Dică. Dică are personalitate, îl știu. Lui nu i-a convenit prima dată ce s-a întâmplat la FCSB. Știm cu toții ce face Gigi Becali, că îi place să facă primul 11, schimbări și așa mai departe. Lui nu i-a convenit deloc. A plecat de la FCSB. Unde a mai fost angajat? A mai fost cu Mirel, parcă pe la echipa națională. Da, a fost. A antrenor secund, dar sunt sigur că nu-i convenea această postură. Și iată, după câtva timp, a revenit din nou la FCSB și iar este cu un picior în groapă. În groapă, să spunem așa. Da. Încă vă imaginați sau îți imaginez că dacă nu câștigau acum ultimul meci de campionat, cred că îl schimba Gigi. Și asta e situația antrenorilor tineri. Ai personalitate, vrei să fii antrenor 100% la o echipă, trebuie să nu accepti aceste lucruri, dar nu mai ai șanse să antrenezi. Uite, un antrenor cu personalitate e Neluțu Sabou. Eu mai stau de vorbă cu el. Dar și el stă departe de... Stă departe. Păi, tocmai este motivul. Un antrenor ca el, cu mare personalitate, nu e agreat. Nu? Las că luăm pe X, pe Y, care e cu mințel,
e bun antrenor și așa le convine. Au îmbrățișat ceea ce face și ceea ce a făcut Gigi Becali. Numai că Gigi Becali investește, bagă milioane de euro. Sigur, tot ceea ce face el este clar spre dezavantajul lui, asta îi face lui plăcere să facă. Dezavantaj sportiv. Da, dezavantaj. Că financiar... Păi dezavantaj. Ce? A reușit câte ceva. Ce? A câte niște ceva? Transferuri, mă, pe milioane. Mă, câte ceva, da, a reușit. Dar să nu creadă cineva ce spune el, că e pe plus. Nu e pe niciun plus. El, Gigi, dacă... Dar nu mai poate, e greu să-și facă socotelele. Vă dau scris că este nu așa, să zicem, ponderate mult pe minus. Spuneți-mă ce văd. Numai dacă iau jucătorii pe care i-a angajat și i-a dat după 2-3 luni afară, cât l-au costat. Și sunt zeci de jucători. Și așa, 100, 200, 300 de mii, dacă faci socoteala la vreo 20-30 jucători, care faci socoteala câți bani sunt. Deci cu toate transferurile făcute, spuneți că e pe minus, ca investiții câștig. O echipă de fotbal e o groapă din aia mare, așa mare de tot, în care arunci bani și nu se vede deloc. Nu ajunge deloc, nici măcar la jumate. Sunt foarte mulți bani. Iar Gigi Becali n-a fost o persoană care să agreze publicitate și așa mai departe, să vină bani din... Acum, în ultimul timp, am mai observat lucrul ăsta. Și a cheltuit. Cheltuiește banii foarte mulți și vedeți, în ultimul timp tot spune, domne, dacă nu mă calific, desfințez, mă retrag. Nu mai vreau să bag bani de la mine. De ce? Fiindcă a băgat bani foarte mulți. Cum a reușit Victor Pițurcă, având în vedere principiile dumneavoastră, să lucreze cu Gigi Becali? Sau nu era atât de nărăvaș la vremea aia? Da, atunci nu era nărăvaș. Atunci era cu minte, era liniștit. Da. A dus anumiți oameni pe lângă el, care tot timpul i-au băgat în cap lucruri și ușor, ușor... El a început să asculte de ce îi convenea să asculte, nu? Uh-huh. Și ăsta a și fost motivul pentru care am plecat de la știți, de la Steaua cu 3 zile înainte să înceapă campionatul. A dus pe Zenca sau pe nu știu pe cine l-au adus. Da, și pe urmă a început să-și impună el regulile lui. În sfârșit, nu vreau să vorbesc mult de acest subiect, fiindcă a trecut și nu mai mă interesează. Că e exclus vreodată în viața asta, între ghilimele așa, sau mai în glumă, mai serios, să mai lucrează cu dânsul, nu? Exclus, 100%. La Craiova ce n-a mers? Continuăm pe linia asta cu antrenoratul. Da. Și e cea mai recentă experiență. La Craiova, ultima dată. Da, ultima dată. Da, simplu. Eu când am mers la Craiova, le-am și promis suporterilor că vom câștiga campionatul. Bun, campionatul putea fi câștigat. Însă eu am mers la Craiova pentru a face o performanță înaltă. Adică mi-am dorit să creez o echipă care să atac grupele Ligii Campionilor. Asta mi-am dorit. Ei bine, m-am lovit de un refuz tacit, așa, nu... Și mi-am dat seama că n-am nicio șansă să realizez lucrul ăsta și atunci am renunțat. Am renunțat rapid, fiindcă acele luni cât am stat la Craiova, de 3 luni de zile, am muncit foarte mult și auzeam prin spate anumite lucruri, că sunt învechit, că șmecherii de-astea care le agrea patronul. Și atunci am zis, băi, stai puțin așa. Eu văd că muncesc aici, mă scol dimineața la 6 până seara la nu știu ce oră, muncesc. Dacă rămâneam un an, doi de zile, echipa asta ajungea undeva. Da. Sigur că trebuia să mai vină cel puțin 8-10 jucători ca să pot să realizez ceea ce îmi doream eu. Ori am văzut că nu se poate întâmpla acest lucru și atunci am renunțat. E adevărat că v-au lucrat jucătorii? Piliacelii?
Nu, în prim plan, așa, că aveau fir cu patronul. Eu, și... asta nu însemna că mă lucrau jucătorii. Că... Bă, bârfeau. Nu, da, nu, nu, nu neapărat că bârfeau, fiindcă era, era un, era muncă acolo, acolo se punea problema că ne jucăm de a, de a fotbalul, nu? Acolo era muncă. Că ce vorbeau ei cu patronul, 2-3 jucători, mă interesa mai puțin pe mine, fiindcă eu discutasem cu patronul prima dată. Patronul știa ce, ce-mi doresc, ceea ce vreau eu să fac. Restul ce vorbea el cu jucătorii, da, sigur că eu auzeam chestiile astea, dar nu mă interesau. Păi, a venit o dată la mine, nu știu, înaintea meciului cu Giurgiu și... Ce? Rotaru. Spune, domne, vestiar e răzmeriță, domne. Eu am început să râd. Ce răzmeriță, mă, ce? Păi sunt jucători nemulțumiți. Băi, Mihai, tu vezi de treaba ta, de problemele tale, de vestiar mă ocup eu. Ce? Tu crezi că e vreun mare... Robert! Da. E vreun mare vestiar? Sau ce crezi? Că l-ai pe Maradona, pe Pele în vestiar? Da, probabil tu vorbești cu ei, le dai la apă la moară la câțiva. Fiindcă, într-adevăr, erau obișnuiți cu Mangia, cu veneau la 11, făceau o oră antrenament, plecau, veneau a doua zi seara. Sau până perioada de pregătire, la fel. Adică nu prea lucrau nimic. Mm-hmm. Chiar dacă au avut rezultate. A, mai da? Ocupă. A avut rezultate, în sfârșit îl aveau pe Mitriță, pe Băluță, care se sincronizau bine, marcau un gol, la aia câștigau meciul. Dar așa, la lung, n-au realizat absolut nimic. Și iată că exact ceea ce am spus eu, după plecarea mea, rezultate destul de slabe, exceptând perioada după ce am plecat eu, când au ajuns să dispute finala campionatului cu CFR. Da, au pierdut în pandemie. Da, exact, exact. Și au rămas, iată, la același nivel, cu jucători ieftini sau liberi de contract, pe care îi aduc. Au încercat să aducă și un jucător, doi mai tineri, dar care s-a dat kicks cu ei, așa că care a rămas la același ce nivel. Ce spuneți de scandalul ăsta cu Mangia? Deja nu mai e speculație. Vine mama unui jucător și spune de hărțuirea sexuală la care a fost supus. Da, eu nu înțeleg, fiindcă toată lumea fotbalului știa lucrul ăsta când era la Craiova. Și dumneavoastră? Dar bineînțeles, păi în Craiova se scriau pe garduri, cei din galeria lui Mititelu. Adică se știa foarte bine, știa absolut toată lumea, știa. Nu știți că în Italia se scrisese în anumite reviste din astea de specialitate lucrul acesta. Deci se știau lucrurile astea. Numai voi presa, dacă era un român, chiar dacă nu era adevărat și s-auzea, cred că se făcea un tam-tam fantastic. Da, așa a fost. Asta e realitatea. Adică... Dar vă puteți imagina eu așa respect așa? Pe Mangia, fiindcă e un antrenor, la fel ca mine, a antrenat în Italia, a antrenat în România, dar asta e realitatea în ceea ce îl privește. Dar vă puteți imagina așa ceva? Dar vestiarul... ce e de neimaginat? În vestiarul unei echipe sau în intimitatea ei? Nu? Da, da, bineînțeles. Bineînțeles, dacă omul are apucături de genul ăsta. Acești oameni au o problemă. Nu cred că și-ar dori cineva să facă lucrul ăsta. Hai să spunem, au o boală. Nu? Se știe. Așa explică și doctorii. Psihologii, bineînțeles. Asta? Și de ce nu s-a făcut nimic dacă știa toată lumea în Craiova? Nu știu. Acolo locul știa lumea. Sigur că suporterii echipei țineau la Mangia, fiindcă au câștigat, a câștigat cupa. Da. Era un fotbal plăcut, o echipă nouă înființată. Dar realitatea asta era. Știau și suporterii foarte bine lucrurile astea. Dar nu vă pare rău așa că trece timpul și aveți foarte multe de oferit în continuare fotbalului din postura de antrenor și nu o faceți? Păi da, da, e benefic pentru mine, pentru familia mea, pentru sănătatea mea. Am 66.
Bine, că n-arătați, asta e partea a doua. Să vorbim și de asta mai încolo puțin. Am 66 de ani. Mulți înainte. Adică mai mă gândesc și la lucrurile astea. Sigur că sunt și am anumite momente când sufăr. Când văd anumite jocuri, când văd echipe câștigând campionate, ligi ale campionilor și așa mai departe. Și încep să mai visez. Ce am câștigat și eu, ce... Nu? Uite, acum câteva zile am văzut meciurile noastre, ale Stelei, cu Sisi, cu Anderlecht. Am văzut meciurile când am jucat la echipa națională, cu Spania. Păi, acel meci cu Spania, când am condus cu 3-0 la un moment dat, eu cred că a fost unul dintre cele mai bune jocuri ale echipei naționale, de când există echipa națională. Să conduci Spania și conducând jocul, atacând tot timpul, adică n-am folosit un joc de așteptare să... E ceva formidabil și sigur că mă răscolesc aceste momente, sigur că da, care au fost foarte plăcute în viața mea, dar care nu le-am realizat atunci. Nici când am câștigat Liga Campionilor, nu cred că am realizat acea mare performanță, fiindcă așa erau lucrurile atunci. Eram o țară comunistă, nu aveai voie la informație, nu știai ce se întâmplă în lume. Păi, gândiți-vă acum, o echipă românească să câștige Liga Campionilor. Da. Ce s-ar întâmpla? Să ajungă în grupe, lăsați să câștige. Păi, nu mai vorbesc să ajungă, vorbesc să câștige Liga Campionilor. Ce s-ar întâmpla? Dar dacă tot vorbiți de meciuri memorabile făcute, ce spuneți acum când vedeți ce face echipa națională și pe vremea noastră când ne calificam, se spunea și ce dacă ne-am calificat. Ne-am săturat de pițurcă, jucăm urât, lasă să vină altul, măcar să vedem ceva fotbal frumos. Asta era tot invenția mass mediei, celor care... Eu cred că am fost singurul antrenor care am avut un război mediatic cu mass media. De ce? Mă întreb și eu, știu de ce. De ce? Da, e simplu. Mass media vrea să beneficieze de tine. Ca selecționer, trebuie să apar. Toată lumea te sună. Acolo, să vorbești, să... Eu nu eram tipul ăsta. Ce s-au răzbunat? Ieșeam, da, anumite persoane care mă invitau și care le refuzam, îți imaginez că a doua, a treia zi începeau. Aia, nu merge aia, nu e bine, nu e bine că am câștigat, ne facem de râs, nu știu ce vrăjel de genul ăsta. Lumea, dacă citește asta și vede la televizor un an, doi, chiar începe să creadă că așa este. Bine, acum lumea vede că pierde echipa națională. Văd că totul e în regulă. Eu când pierdeam, cum eram făcut, cum eram jignit, păi văd că se plâng selecționerii, foștii selecționeri, Mirel, Edi, Iordănescu, contra... A avut cele mai bune rezultate din ei, din cei tineri. De ce anume să plâng? Mă rog, sunt mai multe, dar se de ce se plâng că au probleme. Că se vorbește urât de ei. Ce? Acum se spune realitatea. Deci Edi trebuie să fie conștient că dacă era alt antrenor, era demis de mult. De ce nu e demis el? Nu știu, întrebați pe cei la federație. Deci de foarte mult timp era demis. Rezultatele care au fost în ultimul timp au fost, într-adevăr, dezastroase. Sunt și alte interese în spatele acestei decizii de a-l păstra? Mă întrebați pe mine. Să spun asta, ar trebui să jignesc federația, să jignesc selecționerul. Eu nu fac acest lucru, fiindcă eu am fost selecționer și știu ce înseamnă să-și dea toți cu părerea. Și, însă aici vorbim de lucrurile matematice care s-au întâmplat. Nu? Dar măcar sunt speranțe că, rămânând la echipa națională, facem ceva cu el? Vom vedea. Cu grupa asta? Vom vedea. Nu-ți răspund direct, fiindcă iar ar trebui să deranjez pe cineva. Păi de ce să deranjează dacă vă spuneți părerea despre această grupă și despre viitorul național? Da, eu nu pot să prevăd, ce se va întâmpla, dar va fi foarte dificil de obține rezultate.
În grupa asta. Da. Elveția, Israel, Belarus, Kosovo. Da. În momentul ăsta eu cred că Elveția, doar și poate, este peste nivelul celorlalți. Poate poate să cei din Israel pot să încurce pe elvețieni. Și kosovarii pot să facă lucrul ăsta. Uh-huh. Eu zic că aceste echipe sunt la nivelul nostru. Sau poate puțin mai sus decât nivelul nostru. Față de ce am arătat noi în ultimul timp. Asta e realitatea, asta e părerea mea. Acum nu cunosc foarte bine echipa Israelului. Încă ar trebui să văd, eu știu, 7-8-10 meciuri, să-mi dau seama de adevărata lor valoare, dar văd ce se întâmplă la echipele de club, cum i-a călcat în picioare pe Juventus. Kosovo, din întâmplare, știu că s-a televizat un meci oficial al lor, mi se pare că în Cipru, și am văzut meciul. Mi-au lăsat o impresie foarte bună, iar știți că noi avem probleme mari cu echipele din spațiul iugoslav. Jucători puternici, jucători care se bazează pe forța fizică și noi avem probleme în sensul ăsta. Da. Deci va fi greu. Da, sincer, Edi are în momentul ăsta tot ce îi trebuie ca să fie selecționer, fără să spună cineva că l-a atacat sau că dumneavoastră ați fost acolo în 3 mandate. Da. Ai ce trebuie în momentul ăsta să duci echipa, vorbesc ca experiență. Trebuie să vă spun eu, s-a văzut în tot ceea ce s-a întâmplat. Nu e ușor să fii selecționer. Trebuie să fii și născut pentru a fi selecționer. Este născut? Edi nu e născut să fie selecționer. Asta e părerea mea, nu trebuie să se supere pe mine, fiindcă sunt foarte puțini care au această calitate. Nu sunt mulți. Pentru el e foarte dificil. Dar poate să recupereze așa din mers, chiar dacă nu are vocația asta? Poate. Poate să recupereze, să capete o anumită experiență, dar în același timp depinde de el. Eu spun că poate, dar încă o dată. Să știți că sunt antrenori care vor să copieze un antrenor mare. Nu pot să facă lucrul ăsta. Sunt antrenori secunzi, care antrenorul principal îl lasă să facă un antrenament și îi dă exercițiile, tema antrenamentului. Nu poate să facă ce face antrenorul principal. Chiar dacă știe teoretic, nu poate să o pună în practică. Dar vi se pare că federația în ultimii ani a mers așa pe mâna unor antrenori maleabili? Că au tot fost și Rădoi și Contra, adică oameni care să nu... Nu. Părea mea că aibă Guriță, Contra, prea mare... Contra sau Rădoi nu sunt antrenori maleabili. Adică nu. Nici Elin nu e antrenor maleabil. Sunt sigur că discută cu... Pentru că s-a tot spus la Pițur că n-ar fi intrat Stoichiță să vorbească ceva undeva în vestiar, să încurajeze echipa, să... Ar fi fost cu lumea să intre Stoichiță. Hai să fim serioși. Nu. Niciodată. Dar nu cred că intră, nu știu dacă intră la echipă. Nu în pauza meciurilor, dar care un rol important în ceea ce privește loturile naționale, inclusiv prima reprezentativă. Nu. Dar nu văd Stoichiță ce rol ar putea să aibă la echipa de seniori a României. Și jucătorii trebuie să știe că au un singur șef acolo. Uh-huh. Selecționerul. În el trebuie să creadă, într el trebuie să lupte, bine, în primul rând pentru ei. Și atât, nimic mai mult. Dar din ce sau în ce măsură credeți că fotbalul românesc s-a degradat și... Viorele, trebuie să o luăm de la început. De ce s-a degradat? Hai să o luăm cu școlile. Se mai practică sportul în școli? Mai sunt maidane? Da, locuri de joacă? Se bătea mingea. Nu mai sunt. Mai sunt terenuri? Sunt blocuri. Altceva. Copiii se antrenează pe sintetic. Antrenori nu sunt valoroși.
că la nivel de copii juniori ai nevoie de antrenori pasionați care să stea de zi lumină afară. Pentru asta trebuie remunerați. Adică trebuie să aibă siguranța familiei lor. Nu se întâmplă acest lucru. Nu mai există antrenori. Sunt antrenori foarte slabi la copii, la juniori, foarte slabi. N-au treabă cu nici măcar cu abecedarul fotbalului. Pe urmă, au apărut tabletele. Da. Ce-i convine unui copil? Se uite la un film, la toate tâmpeniile care se dau la noi pe toate rețelele astea de socializare, numai că aia îi convine. Stau în pat și se uită. Eu îi văd nepoții mei. Da. Da? Și atunci, de unde fotbal? Păi da, eu când eram copil, n-aveam televizor. Am un televizor până la, știu, vârsta de 14 ani, 13-14 ani. Deci eu cum mă sculam, dacă eram în vacanță, luam mingea, mergeam pe Maidan 7-8 ore, jucam fotbal. Păi astăzi copiii, nepoții mei, mă rog să iese o jumătate de oră să joace, au 20 de mingi, au 10 pere de ghete, au 10 pere de Adidas. Exact. Vreau să rămânem în sfera asta a echipei naționale și este și momentul pariului, da? Sau pariurilor. Și sigur e acest pariu în principal pentru cei care ne urmăresc și îi invit să ni se alăture. Primul pariu, sigur că vreau și replica dumneavoastră, dar așa mai voalată, așa, să spună lumea cam ce s-ar putea întâmpla din punct de vedere, să zicem, cotelor. Da? Primul pariu, dacă echipa națională se califică, sau facem pariu că echipa națională se califică la Euro. Primul pariu. Asta e pentru Betano? E pentru toată lumea. Trebuie să pariem, dacă ghicim, ne pot da ceva. E pentru toată lumea. Da, da. Nu mă pricep la pariuri. Nu, dar ce cotă credeți că poate să aibă un astfel de pariu? Nu, asta era întrebarea mea către dumneavoastră. Păi cum cotă? Ce? Adică șanse mari de reușită, da? Cotă mică sau șanse mici de reușită, cotă mare? Da. Nu știu. Eu cred că avem așa, luându-l de la o cotă la 1 la 100, 35-40%. Cu toate că asta nu e o teorie matematică, da, pe care am scos-o eu acum, nu știu, ca să pot să dau așa, cu o anumită precizie, ar trebui să evaluez loturile, echipele, rezultatele și tot n-aș fi total de... Dar fiindcă știu ce se întâmplă când vor începe la primăvară, cum vor fi loturile, cum și așa mai departe. Deci e foarte greu de spus în momentul ăsta, dar părerea mea că ce am văzut, adică până acum la echipa națională, în ultimul timp, cred că șansele noastre astea sunt în jur de 35-40. Și al doilea pariu e de asemenea pentru cei care ne urmăresc și îi întreb dacă facem pariu că Victor Pițurcă se va întoarce cândva la echipa națională? Ce spuneți de întrebare? Întrebarea știu eu. Tot pe o linie din asta de la 1 la 100, pe o scară. Pe o scară? Păi cred că sunt șanse... Sub 10%, cam așa. Da. Nu e normal. Bine că nu sunt nule. Păi dacă au apărut 10 nume pentru echipa națională, iar eu nu eram printre ele, înseamnă că federația, cei care conduc în momentul ăsta, nu cred în mine ca selecționer. Probabil nu-mi dădeau nicio șansă dacă cumva venem la echipa națională, că pot face performanță atunci. Mai aveți ceva de realizat în fotbal și sperați să realizați? Adică ați luat Cupa Campionilor ca jucător. Campionate prin România nu mai vorbesc. Ați luat titlul cu Steaua ca antrenor. Calificări, Naționala de Tineret, Naționala Mare. Mai există ceva de făcut și care să poată fi făcut? Că mă gândesc că Liga Campionilor nu poate fi câștigată ca antrenor. Am visat. De când am început să antrenez, am visat să formez un lot. Să am o echipă care să joace la fel cum am făcut-o noi în anii 80-90. Exact. Ăsta a fost visul meu.
n-am putut să realizez lucrul ăsta. Consider că o echipă care a jucat un fotbal foarte bun, de un alt nivel, a fost Craiova. Când am preluat Craiova, de la Aurică Țicleanu, parcă era atunci antrenor, cu Gică Craioveanu, cu Săndoi, cu Gane, cu Stângă, cu Cristescu, am avut o echipă atunci formidabilă. Câștigam cu o ușurință incredibilă. Echipa aia s-a apropiat cam de ca vrei. Stil de joc cu ceea ce vroiam eu. Lejer, marcam 2, 3, 4, 5 goluri, fără niciun fel de problemă. Deci asta a fost unul din visurile. N-am realizat acest lucru, mai ales că am stat la echipele naționale 12 ani, adică am stat 2 ani cu tineretul. Cu tineretul care am avut o echipă foarte bună. O echipă care juca un fotbal de calitate. Noi și la turneul final am pierdut, n-am avut nicio victorie, dar calitatea fotbalului era una deosebită. Adică am jucat primul meci cu Olanda. Olanda se regăseau 5-6 da. Jucători care au jucat pe urmă în Olanda și la mari cluburi. Dar i-am subordonat jocului și am avut ocazii foarte multe. Numai valoarea individuală a făcut a olandezilor și greșelile noastre atunci. Am avut o problemă fundaș central, mi-a zis că l-am folosit pe Eric Linkar, care n-a dat randamentul care trebuia. În sfârșit, dar vedeți, acei jucători, eu m-am folosit de serviciile lor, pe urmă, în continuare, aproape 10 ani de zile, la echipa de seniori. Îi cunoșteam foarte bine, am avut o relație formidabilă cu ei și ăsta a fost unul din motivele pentru care am avut rezultate la echipa națională. Bine, sigur, pe urmă, am adus zeci de jucători la echipa națională care aici trebuie să ai ochi, să simți lucrul ăsta și să poți să obții de rezultate, fiindcă, încă o dată, eu am mai spus lucrul ăsta, la echipa națională o simplă greșeală dacă faci. Un jucător, dacă nu-l bagi, nu bagi acel jucător la meciul respectiv, ai toate șansele să pierzi meciul respectiv. Deci, orice mică greșeală din partea selecționerului te costă. Dacă tot am deschis foarte multe subiecte. Da, și pe urmă stai, să spun că mai am un regret mare pentru mine la echipa națională este faptul că nu am reușit să calific echipa națională la un turneu final de campionat mondial. Deci ăsta e marele regret. Și poate acest lucru m-ar face să revin o dată la echipa națională. Dacă, sigur, aș fi luat în cărți. În calcul, da. Exact. Asta m-a frapat pe mine și m-a deranjat, fiindcă am fost foarte aproape când am jucat cu Grecia. Marajul cu Grecia. Ei bine, am făcut un meci foarte slab în Grecia. Grecia au fost ajutați de arbitru. Mi s-a spus dinainte acest lucru. Am primit un gol din offside acolo în Grecia, ceea ce și-am pus amprenta asupra calificării, fiindcă știți că imediat în preliminariile care au urmat am mers și am bătut Grecia cu 1-0. Da, Marica. Chiar jucând, Marica din penalti, chiar jucând, Marica fiind eliminat în 10 oameni. Ranieri, antrenor. Ranieri, da. Dacă ei reușea să ne bată acel primul joc, echipa națională a României nu se mai califica la acel turneu final. Știți, eu am rămas 3 jocuri, am bătut Grecia, Finlanda, în Finlanda și am făcut meci egal cu Ungaria acasă. Am lăsat echipa națională cu 7 puncte, dar cu cele mai grele meciuri jucate în deplasare și a reușit Iordănescu după mine să se califice. În afara rezultatelor nesatisfăcătoare de la echipa națională, sigur, nu putea nimeni să meargă perfect. Rămâne o mare dezamăgire ceea ce vi s-a întâmplat înaintea turneului din 2000, când ați fost dat afară, deși ați dus echipa la campionatul european? Aia a fost una dintre cele mai mari nedreptăți care se putea întâmpla. Dar vinovat
Și cel care a răspuns în continuare de rezultatele echipei naționale a fost președintele. Eu nu m-am supărat foarte tare pe Hagi sau pe Gică Popescu. Nu? Nu. De ce? Erau doar jucători la echipa națională. Atât. Mircea Santu tot repeta, hai să mergem la Istanbul. Vezi, este treaba ta, că merg eu să mă rog de jucători. Indiferent cine e jucător și cum îl cheamă. Da. Pentru ce să fac lucrul ăsta? Păi da, el tot îmi spunea, dar eu știi că sunt alături de jucători, ești alături de jucători. Fă-ți treaba. N-am niciun fel de problemă. Plec eu, rămâi cu jucătorii. Da. Pe urmă, știți când s-a mai calificat echipa națională, nu? 2008. Am revenit eu, exact. Pe urmă s-a spus, domne, păi Pițurca a avut o echipă. Păi da, am avut o echipă, dar acea echipă nu juca înainte, deloc. Și ce probleme erau, ce se scria de Chivu, de Mutu și așa mai departe. Și cu greșelile lor. Mă refer mai ales la Mutu, ce se întâmplase cu Mutu. Da, iată, eu am reușit să-i strâng pe urmă, să creez un grup puternic, care am reușit calificarea după primul loc. Asta nu s-a scos în evidență nicio, din contră, să scotea în evidență că am marcat din golul cu Olanda din offside. Cu Goian atunci. Exact. La Constanța. Da, sau mai ziceau unii că s-a lăsat domnule Olanda, că să termine pe locul 2. Adică niște tâmpenii de genul ăsta, cum s-a scris la turneul final, că Olanda n-au jucat, domne. Ce? Olanda au vrut să ne lasă să... Nu, n-a fost deloc așa. N-a fost deloc. Olanda, dacă te prinde, într-o zi, îți dă și 7-8-10 goluri, nu interesează ce se întâmplă. Exact. Și am reușit, iată, am reușit calificarea după primul loc. Am mers la turneul final. Am căzut într-o grupă infernală, campioană mondială, vicecampioană mondială. N-au reușit să ne bată. Toți cei din țară, din mass media, care erau împotriva mea, au scris foarte urât după jocul cu Franța, după niște jocuri excelente prestate de echipa noastră națională. Și au reușit să, fiindcă și jucătorii și echipa așteptau cu totul altceva când au venit de la turneul final. Toată lumea cu capul plecat, toată lumea, în loc să fie fericită, fiindcă suporterii noștri, eu i-am simțit meciul cu Franța, cu Italia, suporterii noștri au fost foarte fericiți de ceea ce s-a întâmplat la acele jocuri. Și ne-a lipsit puțin. Da. Adică știți foarte bine că dacă Mutu reușea să marcheze din penalti, nu cred că mai puteam fi egalați de ea. Și lăsam și campioana mondială și vicecampioana mondială acasă și mergeam noi mai departe. Și ăla e un moment pe care îl regret. Adică am fost foarte aproape de o performanță formidabilă. Astea sunt. Putem să ieșim puțin din sfera asta a fotbalului? Ieșim din sfera fotbalului. Cum e Victor Pițurcă în calitate de bunic? Păi aș vrea să întrebați nepoții mei. Acum simt și eu ce înseamnă cu adevărat creșterea copiilor la nepoții mei. Fiindcă mergeți să vă implicați? Bineînțeles, copiii mei și Alexandru și Claudia am stat foarte, foarte puțin cu ei. Era în vremea când se făceau cantonamente, pur și simplu cred că în 2 săptămâni cred că aveam o zi, 2 libere. Numai cantonamente. Uh-huh. Era echipa de club, campionat, cupă, cupele europene, echipa națională, numai în Canada. Deci n-am simțit cum au crescut copiii mei. Acum nepoții mei i-am crescut, am fost lângă ei și am văzut ce înseamnă. Dar ieșiți cu ei în parc, vă jucați cu ei, cu mingea. Da, bineînțeles, tot timpul. Da? Tot timpul am făcut-o. Cât au vrut să joace. În ultimul timp n-au mai prea vrut să joace fotbal. Cum vă spun? Cum vă strigă? Piții. Piții. Da. Normal, piții. Da. Și da. Deși vă promiteam înaintea acestei discuții că nu vă întreb de cum reușiți să arătați așa, n-am cum să mă abțin. Da. Am făcut glume pe seama asta. Da. Probabil și ereditar. Da.
Da? Mulți au genă bună, dar nu reușesc să se mențin. Sunt două ingrediente foarte simple. Faci sport și mănânci puțin. Ce înseamnă mănânci puțin? Adică mănânci puțin. Nu bagi în tine așa cu nemiluita. Nu? Mai am și o zile când mănânc. Dar în general mănânc foarte puțin. Și totul bun, totul. E adevărat că aveți o fermă? Da, și de acolo vă procurați... Numai de acolo. Și legume, și carne, numai de acolo. Din comerț nu mănânc. N-aș mânca, lumea n-are ce să facă, adică... Da, ați zis bine, da. Că n-au toți. În România, în momentul de față, sunt aduse fructele, legumele, carnea, de cea mai joasă calitate. Și prețurile sunt la fel de mari ca în Franța, ca în... Păi, dacă ar fi să comparăm Spania, Italia, Franța, sunt magazine mult mai ieftine ca în România. Pe România tot ce mai prost. Trage toată lumea, da. Toată lumea trage. Da. Și sportul? Cum arată o zi din acest punct de vedere? Sportul, în fiecare zi merg la pădure, 7, 8, 10, 12 km. Nu fac lucrul ăsta o zi, două, trei, plec, nu mă simt bine. E foarte simplu. Acasă, iar la fel, gimnastică dimineața, seara. În fiecare zi? Cam asta e program. Fiecare zi. Și în afara acestor exerciții? Că nu stați, presupun, să vă uitați la televizor sau să... Păi, mai am activități. Normal că mai am activități. Și merg și la vânătoare, mai merg în Oltenia. Iar la vânătoare, care e cea mai frumoasă poveste? Sau cel mai important trofeu, hai să dăm altfel. Sunt, pe vremea când jucam, luam aprobări și mergeam în cele mai bune zone de vânătoare. Și atunci era vânat, adică acum s-a dus vânatul, s-au dus bogăția României. Nu? A venit pesta porcină, de unde a apărut și cum a apărut, nu știu, că eu cred că tot... O manevră de asta a fost făcută. Dar atunci mergeam în cele mai bune locuri de vânătoare. Și acum? Aveți pușcă? Păi tot ce vă trebuie? Nu. Permis? Am vreo 6 puști, dar nu mai merg la vânătoare. Merg foarte, foarte rar. Acum merg, într-adevăr, merg rar. Nu mai merg mult la vânătoare. Poate într-un sezon de vânătoare, dacă merg de 2 ori, da. Nu mai îmi face plăcere cum... Când eram jucător, când Cezar Drăgăniță, handbalistul, și Titi Vlăduianu, cel care campion la tir, ei m-au făcut vânător, eram nebun. Cum aveam o zi liberă, apropo că nu stăteam nici în ziua aia liberă cu copii, la vânătoare. Tot timpul la vânătoare. Îmi plăcea la nebunie. Acum s-a mai dus. Dar vă mai întâlniți acum cu vechii prieteni? Da, bineînțeles. Prieteni, bineînțeles, bineînțeles. Chiar înainte suna telefonul, e exact Titi Vlăduianu, antrenorul de la tir, care am filmat cu el acum câteva zile cu un puști pe care îl antrenează și care a câștigat medalie de bronz. La tir? La tir, exact. În Cipru, campionatul european. A fost la un talent să câștige titlul de campion. Auziți, dar în afara fotbalului, da? Performanțe, rezultate, trofee, dacă dăm un search pe Google, poveștile legate de Victor Pițurcă, acum vreau să vă spun sau să ne spuneți în ce măsură v-au deranjat anumite articole. Au legătură aceste povești, repet, în afara fotbalului, da? Cu jocurile de noroc. Jocurile de noroc, mie mi s-a întâmplat pe vremea comunismului, știm, acel episod la Târgu Jiu, care, fiind comunismul, știm că veneau și te luau din casă. Deci, povestea a fost făcută și a fost adusă publicului în momentul când a fost numit antrenorul echipei naționale. La tineret, la... Nu. Deci, atunci s-a ajuns la concluzia că eram un înrăit al jocurilor de noroc. Eu n-am mai jucat un joc de noroc din momentul când s-a întâmplat acel episod și ala
total din întâmplare, fiind la Târgu Jiu, fiindcă atunci jucam la Scornicești. Un joc de noroc, deci din anii 80-90, după Revoluție, când am revenit în România și atunci am început să merg pentru prima dată la casino, să mai joc un poker, să mai joc, de fapt, poker, că altceva nu jucam. Cu prietenii, între prieteni, cu Păunescu, cu Dragomir, cu Giovanni, cu Gigi, cu... Asta era cam trupa noastră. Penalti și așa mai departe. Am jucat și cu Penalti și cu alți împătimiți. Alți jucători. Ba, nu știu dacă erau chiar împătimiți, fiindcă nu tot timpul jucam. Că ne strângeam și mai jucam. Deci am fost foarte deranjat cum a fost relatată povestea de media. Atunci de media. Era cei care, vezi, Doamne, au descoperit lucrul ăsta, au fost prietenul meu, cu ghilimele de rigoare, bine, amicul meu, Ioan Isoia, la care eu țin, chiar și fiind aceste și întâmplându-se aceste lucruri. Ei au dezvăluit povestea, dar nu a fost redată așa cum era normal să fie redată. Deci asta a fost cu jocurile de noroc. Deci... Am mai vrut și acum un domn Constantinescu care relatează fel de episoade. Da, am citit acea tâmpenie, acea poveste. Eu credeam că Giovanni ia vreo măsură în sensul ăsta. Eu sunt acum într-o relație proastă cu Giovanni de cel puțin un an, nu știu, doi, nu mai vorbesc cu el. Dar tâmpenii pe care să le fi citit vreodată nu mi s-a întâmplat ce spune acel om, care știu că are într-adevăr de-a face cu legea? Cu jocurile de noroc. Nu cu legea, nu. Cu jocurile de noroc. Cu jocurile de noroc, da. Dar niciodată nu s-a întâmplat așa ceva. Că să merg la casino, să e... Păi, ce bine ar fi fost, cât zicea, câștigam nu știu câți bani, cu niște tâmpenii, niște idioțenii. S-au scris multe lucruri, adică a fost acea chestie cu camera în pachet de țigări? Cu camera în pachet de țigări, adică câștigam 300.000, 500.000 pe săptămână sau pe seară, nu mai țin minte. Păi bă, dacă a fost așa, cum ziceți voi, trebuia să vină poliția. Trebuia să demonstreze ce fac cu pachetul de țigări, adică ce simplu era. Aveam o cameră în pachet de țigări. Cum poți să scrii așa? Cum poți? Eu am vorbit cu avocații atunci. Mm-hmm. Am vrut să fac, să dau în judecată, însă câștigam 100%. Dar ce câștigam eu ca persoană? Fiindcă am mai avut o problemă care m-a deranjat cel mai mult. Aia am fost obligat să dau mass media în jucăm. Nu mass media, era vorba pe cei de la ProSport. Mm-hmm. Scriseseră la un moment dat că eu jucam, fiind antrenor la Steaua, jucam poker cu jucătorii. Îi lăsam să câștige sume mici și eu le luam sumele mari. Cu cine jucam? Cu Belo Dedic, că l-aveam jucător la Steaua. Dar jucați, nu? Ce? Poker cu ei. Nu există. Cum să joc eu? Vorbiți de articol, cum era. Vorbesc de articol, vorbesc de articol, da. Jucam cu Belo Dedic, cu Laurențiu Roșu. Păi atunci îi mai prindeam, am prins o dată de două ori la poker pe Trică, pe Florentin Dumitru, pe Alex al meu, pe cine mai era? Mai era puștul ăsta care l-a luat la Galați, nu mai mi-a dat. Groși. Nu, Ogioși, da. În sfârșit, care a jucat și pe la Târgu Jiu. Tot. Păi aia am prins o dată de două ori. O dată eram într-un cantonament prin Olanda și ea marți de nu s-au văzut. Cum? Și au scris cei de la A că eu jucam poker. Belo. Și cred că n-a jucat în viața lui poker. Sau Laurențiu. N-a avea nicio treabă. Și asta m-a deranjat foarte mult și i-am dat în judecată. Și sigur că au pierdut după un an și ceva, am fost obligat să iau jucătorii, să mă duc în fața judecătorului, să
spună ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, dacă s-a întâmplat și așa mai departe. Deci, de asta de stres, de oboseală, avea repercusiuni și asupra jucătorilor, nu? M-am căit că am făcut lucrul ăsta, dar până la urmă am câștigat. Și i-au obligat la o plată de nu știu cât, nu știu ce. În sfârșit, au venit, pe urmă s-au schimbat. Între timp, conducerea a venit la mine, că domnul Pițur, că au fost niște idioți, iertați-ne, nu știu ce. Bine, și-au dat, i-am pus eu și-au dat avocatul asta și-au dat o dezmințire. În... Asta s-a întâmplat. Cine credeți că, de unde se aflasă lucrurile astea? Că ne-am obligat la proces să... Sora lui George Ogăraru a vorbit... Lucrul acesta cu, de față cu un tip, nu știu cum îl cheamă, din galeria lui Dinamo. Și acel tip din galeria lui Dinamo, unul din șefi, că e cunoscut numele. Elias Tararachi? Cred că unul din ăștia doi, da. I-au spus ziaristului respectiv. Și ziaristul respectiv, sigur că a scris. Dacă știi, atunci la ProSport era pe ultima pagină, apăreau niște chestii da, de astea. Da. Și acolo a apărut. Înțeleg? Deci iată de unde a venit o minciună de genul ăsta. Și revenind la faptul că am trișat la cazinou, bă, ce aș vrea eu să pot să trișez la cazinou? Voi știți cât s-a nenorocit cazinoul ăsta în România? Câte miliarde de euro au ieșit din România? Păi pot? Nu pot, că dacă aș putea, aș face... Nu? Dar, revenind la... Păi, frate, dacă s-a întâmplat lucrul ăsta? Cazinoul aduce poliție, demonstrează, uite, ce ne-am făcut... Au niște derbedei, au înregistrat, au luat o chestie din aia, fiindcă ai ajuns la federație înainte să fiu numit de acolo, să fiu numit antrenor. Și un coleg de-al meu, bun, știa lucrul ăsta. Cine? Nu pot spune. Înțelegi? Știa lucrul ăsta. Iar un prieten de-al lui a dus asta la Mircea Sandu și Mircea Sandu l-a întrebat ce? Ce-i prostia? Păi uite ce a făcut Pițurul. Păi ce a făcut? Păi uite, are asta. Păi ce dacă are asta? Ce înseamnă asta? Are vreo reclamație la poliție? Și a apărut în mass media că, fiind vorba de numele meu, s-a dat un... A, pe urmă au scris cei de la Libertatea, mi se pare, că mergeam în Maroc la cazinou și câștigam 250.000. Deci povesti de... Câștigam 250.000 pe zi. Și în viața mea n-am fost în Maroc, la un cazinou în Maroc. În viața mea n-am fost. Deci ca să vedeți ce se fabulează și ce... Mai vorbesc cu prietenii și le zic, băi, menecaz, că nu mai am chef să joc. Deci nu mai am chef. Poate dacă aș ieși, mi-ar veni cheful. Nu mai am chef. Uite, mai jucam o tablă cu Dragomir, cu Gigi Nețoi. Nu mai am chef. Ei mai joacă din când în când. Și nu mai am chef să joc. Și nici nu mai îmi face plăcere, fiindcă sunt prieteni, să ne mai luăm banii, nu mai îmi face mie plăcere. Dar n-ați jucat. Sigur că nu s-a spus despre dumneavoastră, dar despre alții s-a spus. Că jucați pe case, pe... Niciodată. Nu s-a jucat niciodată pe case. Aia sunt fabulații, sunt tâmpenii, sunt nebunii. Că și-a pierdut casa la... Cine? Poker. Diversi, nu știu. Nu, păi a apărut odată, cred că la Adrian Mititelu a apărut. Era un băiat din Craiova, care avea... Era o firmă mare de panificație, aveau, că i-aș fi luat eu banii ăla și că i-aș fi luat averea. Eu nici nu-l cunoșteam pe băiatul respectiv, nici n-am cine era. Deci apar chestii de genul ăsta ca să iasă în evidență cei care scriu și așa mai departe. Nu e adevărat. Minciuni. Cu Giovanni de ce v-ați certat? O chestie... Ceva, cum m-am certat atunci din cauza lui Falemic, am povestit episodul, pe o chestie simplă, acum la fel. Dar nu mai vorbim. Dar cu Gigi Becali sunteți în relații? Măcar cu Gigi așa Becali... de prietenie protocolară.
prietenie protocolară poate, dacă ne vedem normal, că ne salutăm, vorbim, nu știu ce, dar n-am mai vorbit cu el de luni de zile. Atunci când am fost bolnav de COVID, mi-a trimis el medicamente. Asistentă, medicamente, și atunci m-a sunat și am vorbit cu el, dar am avut o discuție la câteva zile de băiatul ăla lui care e pe lângă el pe acolo, uh-huh. Și atunci n-am mai vrut să mai vorbesc cu el. Da. Apropo de Gigi Becali, pe dumneavoastră nu vă preocupă atât de mult zona asta religioasă, nu? Adică chiar nu v-am auzit vreodată vorbind. Nu că nu credeți, nu asta e ideea. Dar nu sunteți foarte, sau nu faceți... Eu cred. Paradă, de exemplu. Eu cred, așa am fost crescut. Până la o vârstă am spus îngerașul meu. Acum e tatăl nostru, care ne ești în ceruri. Normal că, dar sunt un om normal. Ce să cred? În ce să cred? Să cred în știință, să cred în chestiile astea religioase, cred în toate. Dar... Da, despre asta chiar nu v-am auzit vorbind vreodată. Nu, cred în ce... Eu cred că am Dumnezeul meu care mă păzește și care, la care mă rog. Dacă este al tuturor, e foarte bine. Dar v-a deranjat, iată, făcând legătura cu ce spuneți acum, v-a deranjat eticheta aia, apelativul ăla puse, că s-ar spune satana? Satana. Da. Iar a fost o mare tâmpenie. O mare... S-a scris la un moment dat, dar era un ziar al actorilor. Cum se numea? Tu mai ții minte? Dilema? Nu. Că la ei a apărut o chestie de genul ăsta. Un pamflet, ceva? Cumva? Că nu. Că jucam, s-a scris una, că jucam poker la Lido și prietenii mei m-au numit Satana, că eram foarte bun la poker și niciodată un prieten de-al meu sau... Minciuni. Probabil a venit și ideea asta de la faptul că atunci mă îmbrăcam eu mai mult în negru. Adică aveam pulover negru sau chestii de genul ăsta. Dar v-a plăcut culoarea asta? Că și la națională, la multe dintre evenimente, veneați în negru. Am avut momente, da, când mă îmbrăcam de maniera asta, da. Uite, acum nu mai îmi place foarte mult în negru, știi? Da. Nu neapărat. Pe urmă a apărut chestia aia cu mașina. Cu 666. Când pur și simplu din întâmplare și oamenii au crezut... Sau mass media au crezut că eu am comandat acel număr. Da. Dar nu, din contră, așa mi-a venit din Germania, cumpărând o mașină și punându-i numere nemțești atunci. Mi-a luat-o Ciprian Marica, el având reducerea de la, când juca la Stuttgart. Da. Și a trimis un prieten care îl cunoșteam și eu, e din Craiova. Să-mi pună numerele și să-mi pună trei numere mai deosebite, numerele au existat. Eu l-am certat pe Ciprian atunci. Bă, cum trebuie să-și mai mașină cu numerele astea? Îmi zic ăștia Satana, că mă văd acum cu 6-6, chiar cred că eu mi-am dorit acest lucru. Și pe urmă au aflat presa, au început să scrie și m-am enervat și n-am mai schimbat numerele. Lasă-mă să am numele lui Satana și care-i problema? Și acum a apărut cu inițiale, cu... Cu ce? Nu mai aveți cu 6-6, cu... Nu, n-am mai avut, nu. Ce spuneți? Că sunteți un tip atent la toate detaliile de ceea ce se întâmplă în țara și cu țara asta. Și cu factorul politic, cu... Sunteți îngrijorat? Da, foarte îngrijorat, fiindcă a apărut chestia asta cum ne-am vândut țara. Sunt total de acord, Mario. Ce se întâmplă în țara noastră, țara asta trag toți. Americani, nemți, francezi, ne-au luat tot. Am dat tot. Nu știu ce mai avem noi în țara asta. O țară atât de bogată, o țară în care oamenii noștri ar trebui să fie fericiți, am ajuns, pensionarii să nu-și mai poată să-și plătească energia, gazele și așa mai departe. Nu pot mânca o pâine, o lubeniță, cum se zice la noi, uh-huh, în Oltenia, fiindcă piețele sunt acaparate de anumite persoane în care
vine un produs care e un leu și se vinde cu 8, 9, 10. Dar foarte grav este că în ultimii ani nu am avut un om politic care să-l intereseze de oameni. Ei nu înțeleg că ei sunt aleși și votați pentru a le face bine acelor oameni care te votează. Îi doare undeva de oameni. Nu-i interesează. Deci chiar nu-i interesează. Vine președintele și ne spune, pregătiți-vă! Pregătiți-vă că va fi rău! Domnul președinte, oamenii te-au pus acolo să nu fie rău, să fie bine. Dumneata nu vorbi și ne spune nouă că o să fie rău, că știm toți lucrul ăsta, ci fă ceva ca să nu mai fie rău. Deci, asta e părerea mea. De ce nu avem și noi un Orban al nostru? Văd că sunt supărați că vine Orban să... Păi Orban, uite, că ajută și ajută oamenii care sunt români, da, dar care sunt de etnie maghiară și uite că investesc la noi în fotbal, în... ne-au făcut de râs. Noi de ce n-avem un Victor Orban? De ce? Ați avut roată. Victor Orban, la un moment dat, băncile din Ungaria luau dobândă și i-a chemat pe toți și le-a spus, fiți atenți, de acum dobânda va fi, nu știu, 2%, 3%. Cine nu pleacă de aici? Păi la noi dobânzile 12%. Au venit bănci din străinătate, ce să distrugă oamenii români? Cine? Ați avut ocazia să intrați în politică? Cine propunere atunci. Păi nu, propunerea, nu că... Nu, da, în politică trebuie să fii diplomat, să minți rău de tot. Corect? Păi nu știu că un bun politician, asta trebuie să facă, asta trebuie să fie calitățile de bază. Asta trebuie să fie calitățile de bază. Cum să intri în politică? Știi ce am citit? N-am fost niciodată un diplomat. Poate dacă eram un diplomat, antrenam și eu. Știu eu, Inter, care mi-am dorit eu foarte mult. Nu. Inter Milan. Inter Milan. De-abia aștept să preia Cristi. Eu i-am spus că o să ajungă la Inter. Și atunci o să merg poate la toate meciurile lui din Milan. Deci sunteți sigur că nu foarte târziu de aici încolo, da. Chivu va fi pus principal la echipa mare a lui Inter. Da. Păi fiindcă Chivu e un om foarte integru, un profesionist 100% și sunt sigur că va reuși. Adică trebuie să aibă și șansă, fiindcă dacă... Iată că n-a trecut mult timp și deja s-a vehiculat numele lui. Uh-huh. Deci asta înseamnă ceva. Poate nu va fi acum. Poate va fi peste un an, doi. Iată că a luat-o de jos și are toate șansele să ajungă. Acum să vedem șansa, momentul când preia echipa. Sigur nu va prelua echipa când va fi bine. Nu te aduce nimeni. Intervine valoarea lui, sigur, și... Mutu? E tot pe drumul ăsta? Să ajungă în seria? Mutu poate ajunge. Fiindcă a fost un jucător extrem de valoros. A demonstrat în Italia, acolo unde nu puțin jucători români și fiind și de valoare mare, au putut să demonstreze. E Mutu a demonstrat, iar dacă va avea rezultate în România, poate va merge în altă țară, sunt convins că poate să ajungă în seria. Dar vă place așa cum a început? A început bine. A început bine și trebuie să fii atent, fiindcă Rapidul văd că a început să... Deraieze un pic. Să deraieze un pic. Atenție mare, atenție mare. Am citit că ați luat-o și pe zona asta, sau ați intrat și în zona asta imobiliarelor, să investiți. E corect? Da. E corect, da. Da, bun. Nu la un nivel foarte înalt. Am reușit să construiesc un bloc. Uh-huh. Va urma al doilea. Dar, în general, de lucrurile astea se ocupă ginerele meu, Mihai, Alex, nepotul meu, Victor... Ei sunt tineri, ei se, eu doar investesc,
Dar știți ce financiar? Întreabă lumea în cazul oamenilor care da. Sunt avuți? Și dumneavoastră, și Lucescu, și mulți alții. Ce ori face cu atâția bani? De ce le mai trebuie atâția bani? De unde atâția bani? Ce, eu am banii lui Mircea Lucescu? Eu am antrenat și actiorul 10 ani, 12 ani? Nu. Eu am câștigat bani în acei 2 ani cât am fost în Arabia Saudită. Atât? Vorbim de bani... Da, bun, am câștigat și la Federația Română de Fotbal. Dar nu ca să te întreții o viață la un nivel. Păi, dar eu țin 15-20 de oameni. Am o familie mare, dacă n-aș fi eu, ar fi greu. Nu pot să spun că sunt vreun mare bogat, să-mi vă imaginați că... Da. De cine vă place din fotbalul românesc? Iată, ne întoarcem pe final de discuție la fotbal. De ce jucător? Ce jucător? Da. Nu știu, n-am un jucător anume care pot să zic că îmi place foarte mult. N-am un jucător anume. Tavi Popescu, început bunicel. Calități, nu, început excepțional. Pentru un puști necunoscut de vârsta lui, jucând la o echipă dificilă, începutul a fost formidabil. Regresul din ultimul timp nu pot să-l atribui decât antrenorilor pe care i-a avut. Nu și patronului care azi îl face bine, super tare și mâine... Bine, Gigi teoretic vorbește. E important cei care lucrează cu ei, practic acolo pe teren, ce fac cu el. Fiindcă și el a venit, a apărut nou, nu-l cunoșteau echipele, jucătorii, antrenorii, acum îl cunosc toți. Își au anumite măsuri în ceea ce îl privește, trebuia antrenorul să vină cu alte lucruri în teren. Pentru asta trebuia să lucreze la antrenament cu el foarte mult și să încerce să facă cu totul și cu totul altceva în anumite momente ca să poată să-și depășească adversarii. Nu poți juca tot timpul în zona stângă, să intri în interior, să dai pas. Nu, trebuie să fii cu alte procedee. Dar simt că nu e printre favoriții dumneavoastră el. Nu că n-ar fi jucător bun. Dar... Mi-a plăcut foarte mult. Da? Foarte mult, da. Calități native extraordinare. Adică, de asemenea, pleacă fantastic cu mingea la picior și... Mai vorbesc de pase, de asisturi, de... Eu cred că dacă rămânea Man în continuare, dacă rămânea... Cine mai pleca de la ei? Tănase. Tănase. Se crease acolo un nucleu foarte, așa mai... Da, o foarte bună mișcare, așa. Da, coordonare între ei. Dar asta datorită lui Man. Fiindcă Man evada din partea dreaptă acolo și pleca extraordinar în spatele mijlocașilor. Avea cu cine să joace. Acum nu prea mai are cu cine să joace. În fața acolo nu mai există imaginație la FCSB. Nu există imaginație. E italianul Compagno, dar din punct de vedere tehnic e foarte modest. Nu poți să intri în combinații cu el, cu toate că parcă a mai progresat în ultimul timp, din punctul ăsta de vedere. Omrani? Da, Omrani, eu cred că se va impune și FCSB-ul va dispune de calitățile lui, dar mai trebuie să treacă meciuri, fiindcă n-a jucat o perioadă destul de lungă și trebuie să-și revină, fiindcă și el e un jucător de forță. Un jucător puternic și trebuie să fie pregătit din de vedere fizic foarte bine ca să poată să joace la un nivel. Da, deja și-a făcut simțită prezența, am văzut la Ploiești. Da, așa că șansa la titlu este sceptică în acest an. FCSB-ul va reuși după nu știu cât timp să... FCSB-ul, am mai spus-o mai de mult, să reușească să se califice în play-off. Asta e important și după meciul cu Petrolul, ce am văzut eu și datorită celor 3 puncte pe care le-a câștigat, au șanse, fiindcă nu câștigau meciul cu Petrolul, era foarte greu, foarte dificil. Vreau să mă întreb acum, dacă
chiar am abordat toate subiectele și ați fost amabil să-mi răspundeți la toate, nu v-ați ferit de absolut nimic. În ce, nu știu, relații sunteți cu, sau mai sunteți cu Reghe Camp? Ce relații? Nu am nicio relație. Pe celebrul acel episod când v-ați întâlnit în Arabia Saudită și nu v-ați dat mâna. Deci eu nu vreau să am de-a face cu astfel de specimeni. Eu nu vreau să discut de ei. Da? Nu. Știți că există un proverb, cine se aseamănă, se adună. Da. Nu vreau să am de-a face cu, deci, practic, cu aceste persoane. Nu. Nicio relație? Nu, niciodată. Când vă vedem pe bancă? Am ce am cu asta, mă roade că nu sunteți în iarbă. Nu știu, poate mâine, poate pui mâine, bad n-am. Acum, în momentul ăsta în care realizăm podcastul, există vreo ofertă care să vă atragă? Există mereu pentru Victor Pițurcă interes. Da. Ceva care să vă atragă, ceva care să vă facă să vă mai gândiți o dată, de două ori. În momentul de față nu. Uite, o să spun un secret, dat fiind faptul că ești la începutul acestei emisiuni, sper să nu se supere persoanele care m-au apelat. Cu vreo 2 săptămâni sau 3 m-a sunat Dani Coma și mi-a zis: neapiții vor să vorbească cei de la FC Argeș sau cel care conduce. Nu-l cunosc pe domnul care conduce acolo. Gente, primarul. Da, primarul. Ar vrea să stea de vorbă cu dumneavoastră. Și am zis: băi, Dani, ok, n-am nicio problemă, sigur că mă văd cu dânsul oricând, dar nu există nicio șansă, nici măcar o șansă, ca eu să vin la Pitești. Nu mai m-a sunat nimeni după ce am vorbit cu Dani Coman. Deci a înțeles domnul primar. Și nici la Dinamo nu este nicio șansă să vă implicați, pentru că s-a vorbit că vreți să cumpărați, să pachetați. Să... Ce să cumpăr? Eu la Dinamo... vremea aia, până să aibă ei... Niciodată. La Dinamo... Povara asta de dus. La Dinamo, când era domnul Negoiță, m-a sunat Giovanni și cum e Giovanni? Hai, repede acum, hai să vezi. Stai, mă, Giovanni, stai puțin, că am treabă. Eram la plimbare, am treabă, stai că vorbim după aia. I-am spus, nu merg eu la Dinamo. La Dinamo, fiindcă eu sunt stelist. Îl învățam pe Ciprian Marica. Păi, Ciprian, tu nu ai ce căuta la FCSB. Știi de ce? Fiindcă o să te înjure și o să te urască și suporterii lui Dinamo, în special, și cei de la Steaua o să te înjure. Nu e bine să mergi acolo. Eu ce trebuia să fac? Îl învățam pe Ciprian și pe alții că au mai fost episoade și să merg eu la Dinamo fiind stelist. La ora la care realizăm acest podcast, Steaua e pe locul 1 în divizia B. Și n-are drept de promovare. Da, ce se întâmplă la Steaua e incredibil. Incredibil. Eu nu pot să la înțeleg. Steaua sau cu legile, cu regulamentele? Nu neapărat cu regulamentele, fiindcă regulamentele sunt astea. Adică dacă sunt regulamentele astea, nu trebuie tu ca club, ca minister să iei niște măsuri să poți să rezolvi ca Steaua să revină? Păi, faptul că Steaua e pe primul loc dă o palmă, dar o palmă din aia zdravănă celor care conduc în momentul de față ministerul. Steaua e pe primul loc, poate să promoveze, nu poate să promoveze din cauza voastră? Stați puțin. Ce se întâmplă? Adică nu e o persoană acolo care să ia niște decizii, care să... Lumea care... Sunt foarte, foarte mulți suporteri ai Stelei care nu scot capul tocmai din cauza asta. Că Steaua nu poate să promoveze, nu revine pe prima scenă a fotbalului nostru. Da, odată revenită, credeți că va face uitată echipa care acum în primul eșalon și asocierea ei cu Steaua, de fapt, că știți că sunt mulți că susțin că FCSB de fapt e Steaua. Da. Va face uitat această... Și nu poți să le spui nimic nici celor care cred că FCSB este Steaua. Fiindcă e opinia lor, e opțiunea lor. Eu n-am nimic cu ei.
chiar nu am nimic cu ei. Însă acum Steaua este Steaua, cea care este în Liga a doua, cu acea stemă care a reprezentat Steaua de-a lungul anilor. Da. Exact. Asta e realitatea. Dacă vreți să spunem că e alta și că FCSB este Steaua, foarte bine. FCSB este Steaua. Cred oamenii în această echipă să fie sănătoși. Eu, poate mă înjură cei de la FCSB, dar eu cred în... Eu cred că Steaua, ceea ce e și realitatea. Fiindcă asta a spus judecătorul. Uh-huh. Nu? Asta a spus judecătorul. Că aceasta este Steaua. Dar revenind la... Să nu poată să promoveze, mi se pare incredibil. Adică, păi, frate, eu nu cred că nu sunt oameni care vor să se implice financiar la Steaua. Părerea mea că sunt oameni. Iar cei care o să se implice vor da lovitura. Sigur, dacă sunt oameni, într-adevăr, inteligenții, capabili să poată să țină clubul ăsta și să revină cu clubul ăsta acolo unde a fost. V-ați băga să antrenați dacă revine în primul eșalon? Da. Să luați mai, campionatul? E mai greu să spun lucrul ăsta, fiindcă responsabilitatea ar fi fantastică, dar nu poți să spui niciodată. E rândul și acestor tineri. Să un opriț sau un rădoi, un antrenor tineri, să poată să demonstreze. Eu, personal, unde am fost ca antrenor, am început cu munca de jos. Și aici ar fi la fel. Adică nu poți să creezi o echipă tare, mare, decât luând-o de la munca de jos și urcând un an, doi, trei, revenind cu jucătorii care ești tu capabil să-i aduci, să-i integrezi în... Deci, nu știu ce să spun la întrebarea ta, dacă aș reveni să antrenezi la Steaua. Eu știu ce se poate întâmpla. Știi, la un moment dat mă întreabă lumea, domne, deci foarte multă lume pe stradă, unde mă întreabă, domnul Pițel, că veniți la echipa națională, că uitați ce, unde am ajuns, cum am ajuns. Și mă gândesc, mă, ce s-ar întâmpla dacă ar veni președintele și mi-ar propune? Fiindcă eu în momentul de față am răspuns tot timpul, nu voi veni, nu voi reveni acum la echipa națională. Cine știe ce se întâmplă în momentul când vine cineva și îți propune, cu ce argumente vin, cu ce propuneri vin, știu eu. Nu știu. Deci, cam asta e realitatea. Și viața merge înainte. Vom vedea ce se întâmplă, ce surprize vor fi. Mulțumesc! A fost o plăcere să fiți cu plăcere. Invitatul meu. Plăcere. Și vă mai aștept. Mulțumesc. Dar data viitoare să-mi promiteți că din postură de antrenor cu contract, cu angajament. Da, să vedem. Se poate întâmpla și lucrul ăsta. Adică, na, dacă mi-aș fi dorit să mai antrenez neapărat, cu siguranță antrenam. Deci nu era niciun fel de problemă. Am avut și am fost în discuții cu multe echipe, dar nu au fost acele echipe care mi le doream eu. Și acum, din fericire pentru mine, aleg eu clubul, nu cluburile pe mine. Victor Pițurcă, la tare de tot, povești impresionante, uitați-vă pentru că aveți numai de câștigat. Cu bine!